O să spune mamei tale că ai vrut să ne violezi. Salut, șacalilor, ce faceți? El bosul vostru preferat așa. Snake, ce tare! Wow! Ce șmecher este, este un S de la Snake, wow! Am vrut să-mi iau de vreo 3 ani cum ar veni și în sfârșit mi-am luat de la Nanolif. O să vă las acolo link în descriere și să-mi spuneți, vă rog frumos, ce culoare vreți să pun în episodul viitor. Cei 7 ani de masă. Că m-ați spamat, mi-ați dat tag să fac reacție la episodul ăsta, că se întâmplă ceva. Am uitat că știi celelalte la Bacău, le avem pe astea, astea oricum bă, bombă rău de tot, dar sunt prea mari. Ia uite, scoate chelia, în evidență. Vreau să nu uitați să lăsați un like, să-mi crească și mie părul, hai să facem 20.000 de like-uri, ca pe vremuri, ca odinioară, și să vă abonați dacă vreți. Mai avem alea că și facem 1.600.000 de abonați. 7.000 de abonați mai avem nevoie, let's go! Acum, dai! Specialiștii noștri ajung în cartierul bucureștean Rahova. Rahova! Aici locuiește familia Negoiță cu tatăl Ionuț, mama Emma și cei doi copii ai lor. Evelin, care are un an bă, și jumătate. Bă, pot să vă întreb ce chestiile astea stăți alea. Când își pune lumea de astea cu BGS, bă, chiar e pe bune, gen spațiu monitorizat video. Vezi, domnule, dacă mi-ai spart ușa mea sau o cameră, știi, care când intri în casă, hop, te filmează camera mea. Continuând, iertați. Mama Emma și cei doi copii ai lor. Evelin, care are un an și jumătate, și Cristi, motivul vizitei Cristi. Noastre. El are 12 ani și aproape 70 de kilograme. 70 de kilograme. La micul dejun. Păi ce rând? Mai am eu 80 la 23. Asta e mai mare cu 10 ani. În prima familie unde întâlnim cereale cu lapte la micul dejun. Dar, ce cereale aveți? Cu ciocolată. Da, puteam să rupi. Deci e un tiparul obișnuit. Ce ai, bă, cu slayer? Ok. A, și le și încălzești. Da, clar. Deci un lapte 3,5% grăsime, un lapte gras. O mai bună la copil în creștere în regulă. Dar cerealele, ca de obicei, nu sunt cântărite. Am pus amule 30 de grame. Da, da, 30 de grame, doamnă? Care nu vreau să știm cât și să cântărim ca să știm câte calorii mâncăm. Și ce mănânci la școală? Îmi iau de la magazin un sandwich, un batut de ciocolată. De la magazin? Chipsuri. În weekend sau când ai zile libere, la ce oră te trezești tu în mono al Cristi? 12. Da, foarte bine. Te-ai bucat foarte mai târziu de 11.30 seara? Da. Te-ai bucat? În timpul școlii vei culcea ce oră? 11.30. 11.30, cel mai târziu. Da. Bă, lăsați-vă să răcește laptele, bă. Au ce mai au vorba? Păi da, că până mănâncă, până se spală pe dinți, până se duce la toaletă, face toaletă. Păi nu avem numărul de ore necesare. Păi sau... nu. Păi da. Nu avem atâtea ore necesare, am nevoie de somn. Tot doamna asta cu pungile astea zicea, hop, bine rău, cearcă de bine rău. Fast forward, copiii cred că și-o lua așa, ormi, bla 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 bla, nu-i bună, urma, bla bla bla, gătești-vă leacă de varză de brusel că e mai sănătoasă, bla bla bla, simulează că e gras ca să sperii copilul să mănânci în salată, bla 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 bla, și aici ajungem la drag. Cristi și Ionuț au ieșit să se joace împreună. Emma și Evelin sunt și ele la locul de joacă, Eva și Evelin, așa că am putea spune că sunt șanse mici ca băiatul să mai plece spre șaormeriile din apropiere. Hai, tata, dă-mi noi o miuță de asta, tata, mă vadă pe mine fetele astea, tata. Asta, dă-și mine mie o pasă bună. Vedem pe cam aceeași vârstă, tatăl cu... Uite ce gol s-a dat, mă, proptule, băi, tu-i șunii alea. Poate e mult spus un... O miuță, doamne. O miuță. O miuță, o miuță, cum ar zice, o miuță. Dă, tată, și mie o pasă, dau cu capul, mă vadă fetele astea. Salut, bună, ce faci? Bună, ce faceți? Am venit și noi prin parc. Prin parc. Singure? Azi, da. Restul? Unde sunt? Nu știu, cred că s-a dus pe la magazin. Mamă, cablace tot. Și suntem doar noi două acum. Da. Veniți pe la mine? Fetele se numesc Iasmina și Ana și sunt colege de școală cu Cristi. Ca urmare a invitației făcut... Ce riză are? Am și eu nevoie de confidențul băiatului ăstuia. Bună, noi suntem Eva și Evelin. Bună, eu sunt Cristi, hai la mine. Plasca, mi-a mai făcut mai mult, de ce a fost mai rămas. Hai să... Deși acceptate, Cristi le prezintă pe fete părinților. Emma pare a se uita mai circumspect, dar până la urmă aprobă și ea vizita. Combinație la 12 ani. Frutea, Iasmina și Ana. Bun, și acum întrebarea de căpătâi a oricărui adolescent. Despre ce vorbim? Vă place Bendeac? Da. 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 E super. Da. Ne uităm? Da. Da, de ce nu? De ce nu? Bă, ce se întâmplă? Știi și tu să interpretezi niște chestii din Bendeac. Da, nu e foarte greu. Păi ne interpretezi și nouă una? Am auzit că te pricepi. Foarte bine. Da. Nu pot, nu pot, nu, e real, bă, tare, nu, deci acting-ul ăsta mă sparge, nu, deci e foarte entertaining, așa. Bă, chem niște gagici la tine să le întreb, vă uitați la Bendeac?
Hai, nu uită-mă leacă la bendea, că mă trăiască familia mea, fetele astea să se ambalau așa, mă, pe altă. Da, ne place, mamă, ce ne place. Nu, bendea, mamă, ne place, da. Nu ne interpretezi și tu un pic bendea? Am auzit că interpretezi bine rău. Este tare. Hai, hai, te rugăm, hai. Hai, Cristi. Cristi. Păi, poate Vadim Tudor? Nu vezi eu cât ești de mică. Dacă te duci în America și faci poză cu o cabină telefonică, pui hashtag, zgâri enorm, băi! Mai ce tare! Și altceva? Mai vreți că... Da! Da! O să-ți ieși super bine! Da, exact! Mersi! Ești talentat! Mersi! Altceva? Nu știu, poate Fernando, am auzit că era super. Mama, a venit ora de masă. Mama. Trebuie să mănânci. Lasă-o, doamnă, leacă. Invită și fetele să mănânce cu tine. Mâncați fructe, da, voi, nu? Da, da. Ok. Hai să tragem scaunul ăsta. Lasă, doamnă, să se... Vă simțiți bine? Da. Da. Bravo. Vă distrați. Da. Oare câți ani aveau fetele astea? Deci aveau 13 ani atunci. Acum câți ani era asta? 2019? Dar refuz să cred, nu? Asta se întâmpla în 2019 sau era de acum foarte mulți ani? Cum bă, chiar acum 4 ani în 2019? Și mă așteptam să fie prin 2007 pe acolo. Cum e? Stai să-mi schimb și o leacă culoarea aici, să știi că am. Ia uite ce culoare pun acum, ia uite, mi-am pus cu mov, ia să vedem. Ia, dar de ce nu merge să o pun? Ia uite, cu un mov, dar ce tare e mov, mi-am pus și eu, uite, un mov, așa, ce șmecheli mov ăsta. O să-mi pun când vorbesc, ce căbam, ce căbum, când vorbesc, aprind astea, ce tare. Ah, spune-i. Spune-i. Deci, Iasmina are să zică ceva. Iasmina. Nu știu cum să zic, dar te cam plac de ceva timp. Ok, dar eu nu te plac. What the fuck? Okay. Vezi, e turbina ta. E vina mea? Tu ai adus vorba aici. De un an te plângi în continuu că el nu te place și n-ai avut curajul să-i spui. Păi tu m-ai adus aici. Pe bune acum. Tu vezi cum a ajuns? Adică acum era tristă deja și acum e și mai tristă și și mai supărată. Pe bune, tu nu realizezi? Tu chiar nu ești gentleman? Tu nu realizezi ce frumoasă și drăguță ești și tu o respingi? Eu cred că vreau să o combini pe asta. Pur și simplu, i-am zis că nu-mi place. Adică, nu, câte puțin. Mă simt jenată în momentul ăsta. Oh, nu. Ok, e normal, dar pur și simplu, eu nu te plac. Măcar puteai să spui mai drăguț. Da, exact. Ai spus-o direct așa, puteai să spui și tu mai drăguț. Drăguț, ai! Spuneai că o placi și după păstrai că nu-o placi la tine. Pe bune, acum... O să fie super supărată și nu o să mai vorbească și o să fie, după ce că era timid, o să fie și mai timid acum. Care-i vina mea? Vina ta e că i-ai spus ca un nemernic ce ești, direct. Atenție! Poate ne uităm un pic la vocabular. Legit, omul meu nu a avut nici măcar o leacă de ezitare. I-a spus doamna la sora, doamna, de i-ați dat așa risc, doamna, chiar uitați cum... Ce sare asta aici, mă, e purtător de cuvânt, la te-a avocat. Lasă, băi, Dragoș, în culo, Cristi, dă-i Cristi. Și cum vrei tu să-i zic? Tu nu vezi că ești chiar foarte rău și nemernic? Tu nu vezi cum te porți? După ce că ea s-a coborât la nivelul tău și a venit până aici să-ți spună chestia asta, tu mă și respingi. Iată ce se întâmplă atunci când o persoană, oricine ar fi aceasta, nu poate să accepte un refuz. Nu vreau să o supăr sau chestii de-astea, am spus pur și simplu că nu mă plac. Păi da, puteai și tu să-i spui mai frumos. Și să știi acum să vorbesc cu toți copiii din parc și să le spun să nu se mai joace nimic cu tine. Pentru că tu ai vorbit urât despre Iasmina. Ce am spus eu așa de urât? Păi tocmai ai spus că nu o placi. Păi și tocmai ai vorbit urât. Deci acest cadru reprezintă, arată foarte bine man and woman. Efectiv, ce s-a întâmplat? Bună, Iasmina, să știi că eu nu te plac. Porcule! De ce n-o placi pe Iasmina? Nemernicule! Cum ai putut să... De ce n-o placi? Placi-o acum! Dar tu să aici să-ți bagi joc de noi, pe bune! Știi ce pot să fac? Pot să fac acum o poză, să-mi iau telefonul să fac o poză și să spui tu că tu ne-ai adus aici să-ți bagi joc de noi și o să o postez! Vom să aici ca să ne jucăm, ca să ne uităm la televizor, ca să uităm... Să facem ceva, că afară n-aveam ce să facem.
Nu ca să vorbim despre chestii de-astea, iubire și... Adică pe bune acum, tu nu vezi cum te porți? Da, cum mă port? Păi ești foarte rău! Cum adică sunt rău? Uită-te la ea, tocmai ai jignit-o! Foarte rău! De ce? Tocmai ai spus că nu-mi place. Și mai bine nu veneam aici, corect? Și ce dacă are dreptul, ca tot omul, să-i placă anumite persoane și să nu-i placă alte persoane. Noi trebuie să acceptăm aceste lucruri, nu să le negociem. Pe bune acum, nu merită să venim aici, adică pe ce am venit pe bune? Asta ar fi putut să facă Cristi dacă nu era un băiat ordonat, un bărbat adevărat, da. Să continuăm. Nu, doar așa puțin. Doar așa puțin ai făcut să se simtă prost, nu? Un agresor nu poate să accepte liberul arbitru al nimănui. El trebuie să-și impună dorința, voința, hotărârile cu orice preț. O să spune mamei tale că ai vrut să ne violezi. Da, sigur. Sigur nu ai vorbit urât cu noi și te-ai dat la sigur. Probabil o să le spui băieților că da, noi am venit la tine și că ne-am fost fete civilizate. What the fuck? Și voi sunteți civilizate, sunteți vagabonte. Nu vezi cum ne jignești și după zici că ești un îngeraș. Ne-ai adus în casa ta ca să-ți bagi joc de noi. Nu ca să ne arăți bendeac la care oricum nu ești bun deloc. Nu se poate, mă, la ceva. Vreau să familia mea abia a zis că ies foarte bine bendeac. Cum m-au lăsat ăștia la o televiziune să spună fetițele aia, așa ceva. Trebuie să familia mea, uite cum îți zic că Shaolin, trebuie să spun ce fac Shaolin. Vagabonte, dar ce omul s-a exprimat scurs la subiect, bă. Hey, ce se întâmplă aici? Oh. Ce se întâmplă, mamă? Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat ceva? Băiatul dumneavoastră a vrut să ne abuzeze și tocmai i-a spus Iasminei că este o vagaboandă. Nu cred așa ceva. Ba, pe bune! Spune cuvintele că le aranjăm noi. Eu nu l-am crescut așa pe băiatul meu, da? Dar nu glumim, doamnă! Mamă, nici nu se discută treaba asta. Vă rog eu frumos, deci copilul meu eu nu l-am crescut așa. Să da, da, clar, poate așa am învățat la școală, doamnă. Deci, vouă cred că vi-a intrat în cap alte chestii. Cu internetul, cu ce vedeți voi pe la televizor. Și dați vina pe băiatul meu. Dar nu dăm, doamna, nicio vină. Tocmai ne-a spus că suntem niște vagabonde. Eu nu cred. Nu cred așa. Dar recunoaște și tu. Mama, așa e? Nu e așa. Bombastic, bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Când mă era Cristi, parcă nici în el nu mai am încredere. Să mor eu și eram de partea lui. Acum parcă merg o leacă cu Evelina asta. Nu e așa. Deloc. Se vede pe fața ta că minți. Un agresor nu se mulțumește să fie doar un agresor. Cine e doamna agresor aici? Este expus, se poate transforma rapid într-o persoană mincinoasă și manipulatoare. A, cu care chila aia. Poate să joace totul în favoarea sa. Hai, dă-mi o pe aia. Își transforme victima în agresor. Cred că băiatul dumneavoastră aduce fete în casă ca să le abuzeze, cum că știu că vin și colegele noastre aici și să știți că pot să vă și demonstrez. Hai, mă. Da. Da, avem dovezi. Ia veniți voi cu dovezile la mine. Ia, aveți dovezi? Da, avem colege. Păi, da, tu colegi! Cu dovezi, cu ceva? Parte cu gazici! Sunt pe colegi dacă vrei. Păi nu, eu vreau dovadă, mamă, nu este... Da, nu, asta nu este o dovadă. Vreți că o să facem plângere la poliție. Da, fă plângere la poliție și atunci vedem despre ce este vorba. Da, mie nu mi se pare în regulă, da? Uite, așa se întâmplă. Ok, dar această Evelin o duce cam mult capul la 12 ani? Este toată lumea de acord cu mine? Deci probabil acum este într-un partid. Ceva în genul, este imposibil să o înscrieți într-un partid, e real. Dacă ești curios cum se termină povestea. Eu v-am primit la mine în casă ca să faceți ce? Să vă bate joc de el, nu este doamnă. Ok. Și pe nu ne-am bătut, te rog, joc de el. Și pe mine m-a agresat. Mama, nu ai nimic de spus în toată treaba asta? Ce s-a n-am întâmplat așa nimic, de grav yes. În casă? Oh, sigur n-ai făcut nimic, sigur. Deci mie una ca părinte, mai ales de băia, mie nu mi se pare așa ceva, așa normal. Nu. Treaba asta. Așa e. Adică nu este ok. A, de doamnă, că știți că mai face. Sunteți fete mici, sunteți, adică nu vă stă gândul la așa ceva, dar eu cred că s-a întâmplat altceva, dar de ce v-ați certat? Ne-am certat pentru că Iasmin a avut ceva să-i spună. Ce a avut și după... să-i spună? A avut să-i spună un lucru personal. Ce a avut Iasmin? Am vrut să-i spun că-l plac. A, deci de aici? Deci... Da. Și tu ce i-ai spus, mamă? Cum mă plac. De ce?
pentru că pur și simplu nu-mi place de ea. Și nu a pus nimic, okay. Niciun argument nimic. Dar deocamdată sunt direct... prea mici, mamă. Da, știu. Nu este ok ce se întâmplă aici. Eu v-am primit în casă ca să vă jucați, să luați o gustare, să vă uitați la așa un film, așa jocurile, doamne. Nu ca să îi spuneți lui băiatul meu că îl place Iasmina. Mie nu mi se pare ok. Băiatul meu trebuie să învețe, să scrie, are alte... Băi, să joace Minecraft, ziceți! Ce-s cu capul la așa ceva? La vârsta noastră nu veți să știți ce fac și colegele noastre. Dar nici nu vreau să mă gândesc că se întâmplă ceva mai grav de atât. Pentru mine e destul de grav ce se întâmplă aici. Haideți, ieșiți afară, nici nu vreau să mai aud că veniți pe afară. Aici sau vă-l căutați pe băiatul afară. Meu. Dacă mama lui Cristi s-ar fi enervat și n-ar fi putut să se controleze și ar fi fost ceva mai agresiv față de fete, sunt convinsă că lucrurile ar fi ieșit urât de tot. Bravo că ai știut să ții lucrurile sub control, draga mea. Să vedem cu ce își mai umple timp. Atât? Ci, dar vreau să văd, le-o mai combinați, o mai combinați sau nu? Yeah. Cristi o ajută pe mama lui la gătit. Au de făcut o salată, ceea ce ar trebui să-l bucure pe băiat. Dacă vă mai amintiți, ieri le spunea specialiștilor că îi plac salatele. Asta de câte ai spălat-o? Mamă, ce Dumnezeu! Câte vrei, ai zis una, două. Deci omul meu a refuzat două gagici și după s-a apucat de spălat salată. Și încolo spală salată și mănâncă salată și are spală salată și mănâncă salată. What the fuck, la ce m-am uitat? Bă, nu se poate. Deci mie ăsta cred că mi s-a părut cel mai bun episod de 7 ani de masă. Deci pe bun, eu m-am simțit la Netflix, pe bun. Cam asta a fost reacția, nu uitați să-mi dați like pe TikTok dacă mai apare ceva sau să-mi trimiteți pe Instagram la rosticuleț, știi? Ca să văd, să reacționez, că îmi place. Deci mă urmăriți pe Instagram, mai avem vreo 500 de follow și facem 350.000. Deci ar fi frumos, mulțumesc că ați stat până aici. Și ca de fiecare dată, ce să vă mai zic, bă? Pe țapă multă, faceți spor mult și râdeți cât mai mult, bă. Eu v-am pupat! Bă, bă!